De unde ești? Din Iași. Ce probleme ai? Am probleme cu zona cervicală și lombară. De cât timp? De câțiva ani buni, peste 10 ani, am 3 hernii. Au. Da. Și acum, de ce ai venit la mine? La buială. Am înțeles. Hai. E bine. Mă țin aici, mă doare. Aici nu mai simt nimica. Nu mai simți mică. Și tu unde vii cel mai mari dureri? Cervical și lombar. Și lombar. Și acum nu mai. Nu mai pot pleca la drum.